Dar nu e, că n-ai... Trebuie... Păi, acolo e? Ia vin eu, ce vezi. Nu, o să-i fete dulap. Rulota. Lasă că o să repar eu ușa. O repar eu, lasă. Lasă-o așa, n-are nimic, lasă. E mai veche ea. Uite și aici e ceva. Stai așa, aici e... Ia dă-te la o parte. Ia vin cu. Nu știu ce e aici. Aici e așa. Nu mai știu ce e aici. Așa. Da. E un dulap. Uite aici, vrei să le bagi aici? Ale mele. Da? Să aduc hainele? Dar ce e aici, mă? Vrei să le bagi aici frumos? Ha? Bă, dar ce fel bine asta, mă? Ăsta cred că e duș. Fac pe eu. Da. Uite ce știi? Da, așa. Toaletă? Cred că pe aici. Oh, uite-mă pe aici. Cum te râd? Gata, era deschis, nu? Aici bagă vechi. Ia, dă-te. Duș. Da, și toaleta. Și cuvetă. Da, uite. Se vede. Uite aici. Păi tu ai luat alea ca să te duci la Viorel. De ce le-ai luat alea? Nu înțeleg. De ce ai luat, mă, alea? Nu te schimbi aici? Da, numai asta e baia. Aici o să facă duș. Dușul, da. Și aici toaletă. Da. Și aici o cuvetă. Da. Și aici? Păi nu. Uite ce acolo. Ce-a căzut? E de la muncitori. Aduc alea, Alexandra? Da, bune. Hai, stai puțin.